Să fiu vulgar, asta mă reprezintă. Marș în pula mea, fă pizdă, ești pe post de țintă. Când te uiți în față, lumea în spate țipă. Ești mai nasoală decât salam, ești cea mai nouă gripă. Lumea bună nu mai e, lumea rea este pe față, gata să te facă și să-ți dea muie pe față. Nu mai sta în oglindă, nu mai fă botul de rață. Oricum nici Dumnezeu nu vrea să te vadă. Sunt ca un robot, o dau la vot când vrei. Nu mă interesează locul, doar numără până la 3. Eu sunt dracu, îți spar capul, dacă vrei poți să mă bei. Jetă morții mătii, suci care nici nu știu că vrei. Zici că ești tare în pat, nici măcar nu rup. Când o bag în tine, peretele îl pup. Sunt o javră, știu, de-mi scarpi în pula-n pluge. Îți salivează botul, de zici că vrei să o sugi. Ești o tâlfă proastă, așa vei fi mereu. Marșă morții mătii, să mă suci de